Dimineața aceea era una ca toate celelalte de până atunci. Cald, iar bipedele solare roiau pe afară. Fiecare am treaba ei, cu un mers alene, copleșit de căldura zilei. Ar fi fost o dimineață obișnuită, dacă ar fi mers la culcare în noaptea precedentă. Însă rost de sentimente copleșitoare de iubire, pe care nu o mai cunoscuse până atunci. Cel puțin nu într-o formă atât de pură, atât de nevoiașă și tăiasă, s-a zbârcolit de pe o parte pe alta, până a cedat în fața presiunii din interiorul său. Într-o baie de lumină, într-o viață prea venină, separate de ocolină și de un punct. 3 ore au luat să pună aceste câteva vorbe împreună, ca parcă au reușit să numească ceva din interiorul său, parcă se simte mai bine ca acum câteva minute și parcă viața e ceva mai suportabilă acum că l-a descoperit. Găsindu-și calea, cuvintele ar trebui să curgă singure. Lângă punct, într-o baie de lumină, într-o viață prea venină, separate de o colină și de un punct. Lângă punct e un rotund. Lângă punct e un rotund. Înăuntru e fecund. Și aș vrea să îl și aș vrea să-l pătrund, dar nu pot. Nu am mai încercat niciodată să scrie poezie, însă e plăcut, impresionat de felul în care se conturează. Poate unii ar numi o murdară, dar inocența cu care așterne cuvinte pe foaie spune altceva. Pofta care vine odată cu vârsta nu poate să se numească altfel, iar acuzele nu pot lua naștere decât într-o minte lipsită de lumină. Că tot veni vorba. E cam multă lumină în această cameră, iar soarele a început să-i ardă pielea.
și aș vrea să-l pătrund, dar nu pot. Rotundul e tot cuprinzător. Cu punctul e necruțător. Că nu e și el impunător, cățărător, aeromotor, muritor, dar tânărul nu se dă bătut. În ciuda dezastrelor care par să caracterizeze această zi, memorabilă din pricina lor, sau poate din pricina ceea ce va urma, el persistă ca un adevărat artist ce moare de foame dacă nu finalizează. Ce moare de foame de dragul artei. Acum fără curent, fără distrageri, izolat într-o lume doar a sa, etern, ecoul lui în grotă țipă și urlă și se transformă în cuvinte magice. Nu pentru el, dar pentru ea. Ar dori să schimbe lumea, să se poată porcea. Doar un pic. Dar alege să privească cum stăjoara ei feciorească într-o parte, mai lumească, se ascunde. Și în palatul de căștar o scrisoare îi dă în dar, nu izgoni ca pe ecar. Aștept răspuns. Kind
Mă credeți dacă vă spun că și-a uitat poezia? Nu? Nu. Nici eu nu m-aș crede. A luat repede o altă bucată de hârtie și a scrijelit pe ea cuvintele și a făcut-o să semene cu cea originală. Dar știm prea bine că o copie nu va fi niciodată la fel de bună ca originalul. Copia este lipsită de acel mic detaliu care face o capodoperă.